Bună! Bine ați revenit, dragi visători! Deși îmi propusesem să postez acest videoclip înaintea noii serii audibile, nu am reușit să îl finalizez în timp util, dar iată-ne acum aici. Am cumpărat această revistă acum 2 sau 3 săptămâni, cu gândul să o răsfoiesc împreună cu voi. Și iată că a venit momentul. Am pus și această fundiță așa în colțul ei pentru că mi s-a părut că dă foarte bine și chiar a dat foarte bine. E foarte drăguță, e din material și o pot folosi atât ca decor cât și, eu știu, în alte scopuri, poate o să văd dacă îi mai pot găsi și alte întrebuințări. Că e foarte frumoasă. O să o pun totuși deoparte momentan și poate mă voi mai juca cu ea puțin la final. Unicul motiv pentru care am decis că merită luată de pe raft a fost și este cele 2 personaje ce apar pe coperta acestea, și anume Kate Middleton și sora ei, Pippa Middleton, de care până acum nu știu să fi auzit, însă niciodată nu este prea târziu și am ocazia acum cu voi să citesc puțin din povestea lor. Așa că voi începe să o răsfoiesc. Între timp, am reușit să-mi refac manicura și, după cum se poate observa, unghiile deja au crescut puțin. Cresc foarte ce e drept, deoarece e un proces foarte rapid în cazul meu. Însă mi-au plăcut foarte mult culorile și ideea de nuanțe de toamnă. Poate unora dintre voi nu o să vă fie pe plac, însă tot ceea ce este cu adevărat important constă în faptul că eu sunt foarte încântată de ceea ce a ieșit pe prima pagină chiar. Îl avem pe Jason Momoa, Sis și Aquaman împreună cu fiul lui. Nu am știut că are un fiu. Reclamă la revistele Historia. După cum se știe deja, multe dintre modelele, actrițele, vedetele
avem și vedete internaționale cu probleme auditive. Îmi pare rău să aud acest aspect, însă nu totul e ceea ce pare și bineînțeles că există și asemenea situații. Avem 8 modele ce dau tonul în materie de modă. Dacă ar fi să aleg de aici, să spun două rochii pentru că e greu să alegi una singură care îmi plac cu adevărat. Sincer, aș alege pe cea purtată de Tamara Ralph, pentru că e chiar frumoasă. Iar pe locul 2 ar fi cea purtată de Scarlett Johansson. E simplă, e drăguță, e finuță, e altceva. Aștept părerile voastre în comentarii. Andreea Marinescu și Adrian Diulescu. Împreună cu băiatul Andrei din prima căsnicie și băiatul cel mic, care este al celor doi. Nu voi citi pentru că știu că va lua destul de mult timp și am ajuns la cele două surori. Surori și rivale, inseparabile în trecut, cele două surori n-au apărut împreună deloc anul acesta. Își fac planuri de viață separat și dau impresia că nu mai au prea multe în comun, ce a provocat ruptura dintre ele. E o adevărată poveste aici. Acum nu voi sta să citesc chiar tot. O să încerc să citesc ceva din povestea lor, dar pe scurt. Iar restul va rămâne să citiți voi, fie din această revistă sau din oricare mijloace pe care le veți alege. Dacă veți fi interesați de aceasta, desigur. Nu cu mult timp în urmă, fratele mai mic al viitoarei regine britanice, James Middleton, descria perfect vacanțele de care au avut ei parte în copilărie. Totul se reducea la a încărca mașina până la refuz și la a merge undeva, nu conta unde. Povestea melancolic fratele lui Kate Middleton in the Sunday Times. La numai câteva zile după ce întreaga familie se reunise la evenimentul de Crăciun al prințesei de Wales din decembrie anul trecut. Atunci a fost ultima apariție publică a celor două surori, Kate și Pippa. Anul acesta, nereușind să bifeze niciun eveniment împreună. Dacă vara aceasta una a participat la British Grand Prix, cealaltă a fost prezentă la turneul de tenis de la Wimbledon, la distanță de numai câteva zile una de alta. Iar pe 6
declarația Daily Mail a subliniat necesitatea unui arbitru acasă la prințesa de Wales. Jurnalistul se referea la discuțiile inevitabile care apar despre echipele lor favorite, însă, în ultima vreme, în sânul familiei Middleton, există și destule divergențe care, din păcate, n-au de-a face cu sportul. Toamna pare că se numără neînțelegerile în familia Middleton, un semn evident că ceva s-a schimbat în relația dintre Pippa și Kate a apărut în vara ce tocmai s-a încheiat, când prințesa de Wales a apărut fără sora ei la Wimbledon, după ce, ani la rând, le-a admirat pe surorile pasionate de tenis în loja regală. Acum Pippa a fost marea absentă de la celebrul eveniment sportiv, iar lipsa ei a alimentat zvonurile despre o posibilă ruptură în familia Middleton. Și în timp ce zeloșii oameni de PR de la palat insistă că nu există nicio neînțelegere între Kate și Pippa, Radar Online vine cu propriile surse care depun mărturie că surorile Middleton s-au îndepărtat una de alta. Și, ce-i drept, dovezile unei distanțări evidente s-au adunat grămadă în ultimele luni, când una dintre surori se lupta pentru viața ei după ce a primit diagnosticul de cancer, iar cealaltă a fost fotografiată în costum de baie pe o plajă exclusivistă din St. Barts, unde singura ei grijă era să prindă un bronz uniform. Nu-i de mirare că, întoarsă acum din propriul concediu, soția prințului William plănuiește să se mute mai departe de casa surorii ei, în Forest Lodge și mai aproape de noua ei prietenă, ducesa Sophie, care a devenit pe nesimțite sora regală a viitoarei regine britanice. Cumva, trădarea lui Kate a devenit insuportabilă pentru sora ei mai mică, sau poate că Pippa a cauzat regretabila distanțare, iar prințesa nu face decât să riposteze. Este o poveste lungă și cred că are și un video mult prea încărcat. Dacă aș aloca timp să o lecturez pe toată. Așadar, Prince Jackson, fiul lui Michael Jackson, regretatul Michael Jackson, onorat pe gustul lui Michael. Dacă ar fi trăit, megalstarul s-ar fi bucurat cu siguranță de vestea cea bună dată de fiul lui cel mare. Prince se însoară, iar clanul Jackson se îmbogățește cu o femeie de milioane. La 28 de ani, Michael Joseph Jackson Jr., pe numele lui adevărat, este pregătit să-și formeze familia de care n-a avut parte niciodată, alături de femeia care îl face fericit de aproape 10 ani. Prince, cel mai mare dintre cei 3 copii ai regretatului Michael Jackson, a anunțat pe 26 august că a cerut în căsătorie pe iubita sa, Molly Skirmang, o superbă tânără blondă. Prince este primul copil al megastarului cu fosta sa soție, Debbie Rowe, de care Michael Jackson a divorțat în 1999. După despărțirea părinților, cei 2 moștenitori pe care Michael i-a avut de la fosta asistentă medicală, Prince și Paris, au locuit împreună cu tatăl lor la celebra
dorește să împărtășească cu urmăritorii lui de pe Instagram momentele frumoase pe care le trăiește împreună cu Molly, o tânără care n-are conturi pe social media. Molly și Bryce au început să iasă împreună în 2017, pe când erau amândoi studenți la Universitatea Loyola Marymount din Los Angeles. După 8 ani de relație, Prince a anunțat că el și Molly s-au logodit, tot printr-o postare pe Instagram, pe fundalul sonor al melodiei tatălui său, I Just Can't Stop Loving You. Molly și cu mine am petrecut mult timp împreună și ne-am creat amintiri incredibile. Am călătorit prin lume, am absolvit și am crescut atât de mult împreună. Sunt entuziasmat pentru acest următor capitol din viețile noastre, a scris Bryce, alături de o fotografie care îi înfățișează pe el și pe Molly, sărutându-se într-un parc. Originară din Clearview, Illinois, Molly Sherman are o existență extrem de privată. Singurele informații publice care au apărut despre ea, concentrându-se mai mult pe relația ei cu Bryce Jackson decât pe trecutul ei. Binecuvântarea bunicii, Catherine Jackson, alături de nepotul ei și logodnica acestuia. Da. Într-adevăr, Michael Jackson ar fi fost foarte mândru de băiatul lui cel mare. Tablou fals. Bryce și Paris alături de Michael Jackson și Debbie Rowe, o mamă plătită să-i nască moștenitori megastarului. Minunat. Nu am știut. Sunt informații ce ajung nu chiar așa de rapid în mass media, pentru că nu sunt potrivite pentru a fi divulgate lumii întregi. Răzvan Fodor, un bărbat frumos și interesant, spune aici că sunt calnic și nu sufăr, e bine. Vine o vreme când, în toată alergătura după faimă, există și un moment de pauză, când viața de acasă și familia trec pe primul loc. Iată cum a fost vara familiei Fodor după intensa cursa a Irinei din noul sezon Asia Express. Când ambii parteneri sunt două nume bine cotate în showbiz, iar proiectele îi țin departe de casă, lucrurile se pot dezechilibra. Din fericire, soții Irina și Răzvan Fodor au știut să păstreze în balanță faima și familia și acesta pare a fi secretul mariajului lor de 15 ani. Anul acesta, Răzvan Fodor a fost mai casnic decât de obicei, dar a fost fix anul în care, de pildă, fiica sa, Diana, a împlinit 14 ani și și-a făcut primul buletin. Și tot în acest an sabatic, grădina lor a înflorit mai mult, casa lor a suferit niște updatări, iar Irina și Răzvan au plecat în mai multe mini-vacanțe. Nu e rău, nu? Am deja 9 vacanțe făcute prin Asia și tot timpul mă minunez de cum a aruncat Dumnezeu cu frumusețe în locul ăla. Da, este frumos că au asemenea ocazie de a se plimba și de a face mini-vacanțe prin care văd o parte din această
nu știu foarte multe informații, doar puținul istoric pe care îl are în acest moment în mediul online și atât. Îmi pare rău că, din păcate, are probleme de sănătate. Pentru copii, cel puțin, având în vedere că are o fiică, nu e deloc un moment plăcut. Ethan Hawke. O poveste încălcită cu o bună joactriță. La 20 de ani de la divorțul de Uma Thurman, Ethan Hawke a făcut o confesiune neașteptată. Pe atunci se spunea că actorul și-a înșelat partenera cu buna copiilor, pe care a și luat-o de soție. Da. Interesantă viața unora dintre staruri, actori. Da, dar cine suntem noi să judecăm? Giorgio Armani. Oh, altă surpriză. Marele regret al regelui modei. Pierderea regelui modei italiene pe 4 septembrie e cu atât mai dureroasă cu cât viața marelui designer n-a însumat doar realizări revoluționare în fashion, ci și o mare suferință. Da. De fapt, marele designer nu și-a recunoscut niciodată sexualitatea, ci doar a presărat prin presă mici indicii. Am avut femei în viața mea și câteodată bărbați. Da. Încă o dată, cine suntem noi să judecăm? Nu am știut că a decedat. Clara Bow, diva absolută a filmului mut. Primul sex simbol de la Hollywood și actrița care a jucat în primul film, care a câștigat Oscarul și a trăit viața după propriile reguli, în ciuda destinului nemilos care părea că alesese deja pentru ea. Da. Născută în Brooklyn, New York, în urmă cu mai bine de un secol, Clara a avut o copilărie marcată de sărăcie, abuz și pierderi devastatoare. Faima a venit la pachet cu excese de tot felul pentru naiva actriță care și-a dat vreo liber senzualității atât în fața camerei de filmat cât și în viața reală. În ciuda copilăriei dificile, actrița a încercat să fie soție și mamă devotată. Da. Este mare păcat când este vorba de copii abuzați, copii care au dus o viață cu lipsuri. Și știu că au fost și încă sunt destul de mulți copii în această situație și e păcat. E o femeie frumoasă. Da. Sirichita Thailandei, fascinanta regină a mătăsii. Oh. Pe 12 august a împlinit onorabila vârstă de 93 de ani și a fost sărbătorită în absență, dispărută din atenția media. Despre Sirichita Thailandei se spunea odată că este una dintre cele mai frumoase regine ale secolului 20. Da, este o femeie frumoasă, ce-i drept. Aceasta e sigur o imagine din tinerețile ei. Din tinerețea ei. Și cu siguranță în această imagine
și geanta pe care îl văd mai mult un articol de stil, cel puțin în ziua de astăzi, să aibă niște materiale super calitative. Dar cine știe cum sunt ele de fapt. Da. Trecut oricum. Îmi place stilul ei, spre exemplu, stilul ei e drăgălaș, dar sincer nu l-aș adopta niciodată. Aștept și părerile voastre în comentarii. Și am ajuns la femeile care au revoluționat cat eye-ul, exact ca pe covorul roșu. Și o avem pe Adele, o avem pe Lady Gaga, pe Olivia Wilde și Bella Hadid. 4 vedete hollywoodiene care îl adoptă și le conferă un stil deosebit. Puține lucruri sunt mai seducătoare decât un cat eye reușit. Noi te invităm să te inspiri din machiajul acestor vedete care știu cum să-și pună ochii în evidență. Da, acest lucru se și observă. Acasă la Robbie Williams, desigur că oricine și-a dat seama că nu se poate ca o vedetă hollywoodiană să aibă o casă oarecare. Mereu casele acestora sunt stilate, bineînțeles, emană opulență și, bineînțeles, atrag atenția. Casa lui Robbie Williams, în schimb, emană și simplitate și bun gust și mai mult de atât, emană nu găsesc eu acum confort, pentru că ea e risită, nu este chiar deloc încărcată, se vede bunul gust și designul ireproșabil. Avem și pagina de horoscop. Ce drept, niciodată nu am fost captivată de horoscop în general. L-am ascultat și eu ca toată lumea, cred, pe cel al lui Nedi Sandu, foarte cunoscut, da, Nedi Sandu, dar și al altor astrologi de asemenea, însă doar pentru a mă amuza și pentru a-mi face ziua mai bună, mai veselă, pentru că aproape niciodată nu s-a potrivit deloc, întrucât sunt multe persoane în lumea asta care sunt născute sub același semn zodiacal și atunci e imposibil să se potrivească la toată lumea, ci se potrivește la foarte puține persoane. Și atunci e ceva ce nu pot să crezi. În plus, cine spune că horoscopul prezintă realitatea? Eu spun că e o prezicere în funcție de anumite aspecte pe care doar astrologii le știu. Dar atât. Și nu trebuie
citesc acest cuvânt, desigur, nu l-am mai auzit niciodată. Să-mi scrieți în comentarii dacă ați auzit de acest cuvânt, de acel detox. E un secret din India, se pare. Intră în armonie cu noul ritm al toamnei și recapătă echilibrul fizic și mental, apelând la practicile blânde induse cu beneficii extraordinare. Sincer, eu am fost mereu o persoană subponderală. Nu am fost niciodată grasă, nu am fost niciodată plinuță. Sunt o persoană medie la momentul actual. Nu sunt nici slabă cum am fost până acum, dar nici grasă, nici plinuță. Sunt bine, aș putea să spun și mă bucur de acest lucru. Sincer, nu am nevoie de practicile de detox, însă pentru cele care practică aceste rețete și le folosesc, trebuie să aibă mare grijă, pentru că fiecare organism este diferit, reacționează diferit și e păcat să încercăm ceva ce pur și simplu nu este acceptat în mod corect de organismul nostru. Aveți mare grijă la aceste detoxuri și la toate curele de slăbire pe care vă gândiți să le țineți pe viitor. Avem aici 3 evenimente importante pe care revista OK le prezintă, și anume Asia Express, Sărbătoarea Pro și Gala Amfar. Da, frumos. Multe vedete. Apocalipsa unui erou, Bruce Willis. Da, e un subiect delicat. Un personaj greu. Bruce Willis în urmă cu 30 de ani, în perioada lui de glorie. Iar în următoarea imagine îl avem tot pe Bruce Willis, dar cu mențiunea un tablou greu de privit. Așa arată acum actorul pe zi ce trece tot mai afectat de demență. Pe măsură ce demența lui Bruce Willis avansează, soția lui ia decizii tot mai nepopulare. Emma Heming i-a făcut bagajele partenerului de viață și l-a mutat într-o casă învecinată, unde e supravegheat de cadre medicale. Da, este foarte greu pentru cei dragi, pentru oamenii din viața noastră. Să digere un asemenea eveniment și, bineînțeles, soția lui a considerat că luând așa o decizie îi face un bine, îl ajută. Că sunt decizii mai disperate, că sunt decizii corecte și, bineînțeles, decizii care se află pe un bagaj normal. Fiecare are dreptul să facă așa cum consideră că este mai bine pentru persoana iubită. Da, wishlist. Drăguț. Lista de dorințe. Da. Descoperă totul despre viața celebrității
ceea ce poate în fiecare zi, desigur că trec și cum înfruntă diversele situații și probleme care apar și persistă în viața lor. Sper că ați fost încântați să parcurgeți cu mine această revistă și că ați ajuns până aici împreună cu mine și nu ați oprit videoclipul din plictiseală sau pur și simplu neplăcere. Iar dacă da, e mai bine așa. Mă bucur că am reușit să finalizez și acest mic proiect, pentru că deja perioada acestei reviste a trecut, fiind valabilă de pe 18 septembrie până pe 1 octombrie, însă consider că subiectele sunt încă de actualitate și vă invit să vizionați în mediul online sau cumpărând revista de luna aceasta, luna noiembrie de acum, pentru că se apropie și de aceea am și precis la luna aceasta. Mai e foarte puțin, mai sunt 2-3 zile și deja trecem în luna noiembrie. Sper că sunteți bine, iar până data viitoare eu vă doresc o zi, o dimineață